Salutare și bine v-am găsit la un nou videoclip de pe acest canal. Cu voi este ferma lui Gabi și astăzi o să vă arăt noutățile. Am aici prima serie de pui de Brahma și cu puiculițele de ouă. Și uitați, acestea sunt, am tăiat și un cocoș. Am aici rățoii, 2 rățoi. Și rațele sunt aici. Nu știu dacă se văd. Aici am pui de Brahma scoși și a doua serie. Uitați ce frumos sunt. Sunt 20 a doua serie și 10 prima. Și puicuțele roșii de ouă sunt 15. Mai avem și câteva găini bătrâne. Aici avem un porc. Și acolo mai este încă o purcea. Au 304 kg au avut când i-am luat. Acum 3 luni jumătate. Uitați, aceasta este purceaua și acela este porcul. Au mâncare și apă. Apa trebuie să le schimb și să le mai pun mâncare. Acum o să mergem la porumbei. Aici sunt porumbeii, cei King și cei voiajori. Am mai dat din ei pentru că aveam foarte mulți și mi-am luat 2 perechi noi, acela rotat și cealaltă tot rotată. Sunt pereche. Uitați. Aceea nu prea se vede coada, dar o are tot la fel. Aici au și ei mâncare, apa trebuie să le schimb și le-am făcut niște curățenie. Am mai avut încă 2 albi, numai că s-au cam îmbolnăvit și au murit și mi-am mai luat perechea aceasta și încă 2 albi, dar i-am dus la ceilalți bunicei mei. Aici este Max. Aici este Codiță. Uitați-l. Și aici este Steluța. Ea este gestantă de 3 luni și jumătate. Trebuie să fete pe 21 decembrie. Uitați-o. A înțărcat de o săptămână. De o săptămână este înțărcată. Uitați-o cât de mare este. Este la a doua fătare. Trebuie să-i aduc apă. Mâncare i-am dat. Boabe are. Acum o voi scoate la păscut. Este anglo-nubiană. La prima fătare mi-a dat... s-a necat. La prima fătare mi-a dat 4 litri de lapte pe zi. Acum să văd cât sunt și la a doua fătare. Uitați ugerul. Este gol. Trebuie să și-l umplă ca să-l aibă pentru iezi. Acolo am baloții pentru că în grădina am 33 de baloți și aduc câte unul mereu. Aici îl am pe acesta și mai este unul mai mic sus. Aici am niște cărbuni pentru centrală. Aici vom pune lemnele din grădină pentru că avem lemne, o să vi le și arăt. Aici sunt niște roșii în solar. Stați puțin să deschid. Uitați-le. Aici mai avem puțină varză pentru că am scos din ea. Pomi și iarăși pomi. Și aici sunt lemnele. Am mai spart din ele eu cu bunicul meu. Uitați. Și mai sunt acestea.
Le-am avut acolo în grădină, dar le-am tăiat cu drujba. Aici am baloții de trifoi ai steluței. I-am acoperit ca să nu îi plouă să se mucegăiască. Uitați cum sunt. Este trifoi. 15 baloți sunt cumpărați și 17 sunt făcuți. Aici, în solarul mic, am niște căpșuni care eu vin, uitați, care vin cu steluța și o bag aici. Îi bat un pripon acolo în mijloc și o las să mănânce cât vrea. Pentru că oricum trebuie să-i răresc. Sunt foarte mulți, uitați. Și o las să mănânce pentru că ei cresc înapoi. Ei îi plac. Mai merg. Mai am eu un loc unde mă duc cu ea. Acum zbiară pentru că vrea să mă duc la câmp cu ea. Și cam aici termină și acest videoclip. Am vrut să vă arăt noutățile și animalele. Și voi reveni data viitoare cu un nou videoclip. Pa!